Meditația. Sezon 1, episod 3. Elevii cei noi. Sara, Tigrișor. Și asta este noua și îmbunătățită meditația. Se pare că am ajuns primii, Tigrișor. Da, Sara, așa se pare. Abia aștept să ne cunoaștem colegii cei noi. Și eu. Haide să ne ducem la bond. Tu când crezi că va veni doamna sau colegii? Nu știu, ar trebui să vină în curând. După o jumătate de oră. Oare cine poate că o să fie colegii cei noi? Sau măcar unul dintre ei? Habar n-am. Să vedem. Este deschis? Bună! Eu sunt Ingrid. Bună! Eu sunt Sara. Bună! Eu sunt Tigrișor. Ok, se pare că voi sta cu tine, Sara. Desigur, dacă este și banca ta. Bine. Păi, Ingrid, mai trebuie să vină cineva? Da, mai trebuie să vină prietena mea cea mai bună cu doamna. Cum cheamă pe prietena ta cea mai bună? Lizuca. Nume foarte drăguț. Nu este așa? Da, Tigrișor. După 5 minute. Sigur, cred că o să fie Lizuca. Să vedem, este deschis? Bună, Ingrid! Bună! Cum vă cheamă? Bună, Lizuca! Eu sunt Sara. Eu sunt Tigrișor. Bună! Tigrișor! Parcă ai fost la un concurs de român. Da, așa este. Pare că voi cu tine în bancă. Da, vino! Deci, voi sunteți de mai mult timp. Orele sunt grele? Nu, sunt chiar foarte bune. Avem o doamnă superbă, frumoasă, delicată, care ne învață foarte multe lucruri. Grozav! Doamna cealaltă unde am fost noi la meditație era foarte dură. Păi stați liniștiți. Doamna noastră de meditație nu este așa. După 20 de minute. Bună ziua, copii! Bună ziua! Bună ziua! Bună ziua, Sara și Tigrișor! Sper că ați făcut cunoștință. Da, doamna, chiar și ne-am împrietenit. Nu este așa, Lizu? Ba da! Foarte bine. O să vă dau o cărticică să citiți. Veți citi o pagină, după care o să vă pun câteva întrebări și puteți pleca acasă. Astăzi vom face doar o jumătate de oră. Bine. Bun, o să mă duc să iau cărticica de la doamna de alături. Să fiți cuminți. După 10 minute. Bun, copii, o să vă dau câte pagini de citit. Stați doi în bancă, o să vă dau aceeași pagină de citit. Bun, pe această foaie se află două texte. Unul va citi unul și altul va citi pe celălalt. Spor la treabă! După 15 minute. Bun, copii, se pare că nu mai avem timp să vă mai pun întrebările, dar să-mi aduceți aminte ca data viitoare să vă pun întrebările. Aveți liber. Bună ziua! Bună ziua! Bună ziua! Bună ziua! Bună ziua! Sunteți liberi, puteți pleca. Ne vedem data viitoare.